Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbe 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Azi dimineață e un pic special. Încheiem săptămâna, dar mă gândeam cum să închei mai bine acest fără Mardoheu nu există împărăteasă Estera. Deci cum să închei asta? Și de fapt nu știu dacă închei, pentru că nu știu dacă voi reuși astăzi să-ți arăt și Domnul Iisus. De fapt o să-ți spun la început acum că am spus asta, că Domnul Iisus și El a avut de la cine învăța. Și uite, când spun asta, pentru unii e șocant, de exemplu. Pentru că în mintea lor ei cred că la Domnul Iisus lucrurile au venit așa abracadabra. Și El a avut nevoie de un model. Și El a avut nevoie de un exemplu. Și înainte să-ți astupi urechile și să arunci pietre cu mine, peste mine, lasă-mă să citesc mai întâi un text ca să înțelegi că mulți copii lui Dumnezeu sunt așa reactivi că nici nu te lasă să termini ce vrei să spui și deja au 5 bolovani în mână. Da? Lasă-mă să citesc un text, măcar să citesc și apoi ca să-ți arate acest adevăr că și el a avut nevoie de un exemplu și el a avut nevoie să învețe de la cineva. Citesc asta și apoi voi începe, o să fiu un pic deosebit, diferit astăzi, dar apoi voi începe să împărtășesc cu tine ultimele gânduri legate de fără Mardoheu. Nu există împărăteasă Estera. Există Estera, dar nu ajunge să fie împărăteasă. Ok, deci în textul care vreau să-l citesc ar trebui să fie în Ioan 5. După ce știu, Ioan 5, da, e în Ioan 5, versetul 19. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis: adevărat, adevărat vă spun că Fiul nu poate face nimic de la sine. El nu face decât ce vede pe Tatăl făcând și tot ce face Tatăl face și Fiul întocmai. Cum se numește asta? Când cineva nu face nimic până nu se uită la altcineva și ceea ce face persoana respectiv face și ea. Se numește a urmări un model. Deci Tatăl a fost modelul Domnului Iisus. E clar, Domnul Iisus nu putea să aibă un model să zică ceilalți oameni, ca să zic, deși ceilalți oameni poate să aibă și părți bune, dar el era fără păcat, ceilalți erau păcătoși, deci păcătoși nu puteau să fie modelul lui. Dar Tatăl a fost modelul. Deși Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu fără păcat, a avut nevoie de un model. Și tu îmi spui că n-ai nevoie. Înseamnă că nu știi ce spun. Ok, deci am răspuns la asta. Domnul Iisus și El a avut de la cine învățat, a avut un model pe Tatăl. Și noi trebuie să-L avem pe Domnul Iisus ca model principal. Dar pentru că suntem oameni și suntem pe pământ, avem nevoie și de modele vii în jurul nostru. Ok. Deci am răspuns la asta. Mulțumesc pentru cei care mi-ați scris. Cred că acum s-a întipărit acest răspuns de genere, da? Nu de norul, dar de genere. Deși, de exemplu, mi s-a mai zis, dar dar acum cu mesajele voastre, mulțumesc, unde mi-ați spus, nu, de fapt, nu e norul, e genere. Cred acum
prin repetiție, cred că s-a instalat bine această informație. Ok. Azi, pentru a încheia acest aspect despre care am vorbit în această săptămână, aș vrea să citesc un text, dar mai întâi voi povesti ceva care ilustrează ceva. Iar mai departe, vor lua anumite exemple care s-ar putea că pentru unii să fie lucruri care, cum să zic așa, nu sunt de generația voastră. E ok, luați ceea ce este bun. E tot ce pot să spun. Dar vreau să iau un exemplu concret pentru a ilustra din nou adevărul despre care am împărtășit cu tine. Povestea, o scurtă poveste, fapt e așa. Poveste nu cred neapărat că e reală, dar este unul care vrea să fie ucenicul unui maestru într-un domeniu. Și s-a dus la el, s-a întâlnit cu cel care putea să fie potențialul lui maestru. Iar când s-au așezat, acest candidat, să zic ucenic, tot vorba despre ce știa el. Într-un fel, probabil vrea să le impresioneze pe potențialul maestru, ca să zic așa. Și la un moment dat, aveau ceai, niște căni acolo, și maestrul a luat ceai și a versat în cana. Cana s-a umplut, dar a continuat să verse și atunci a dat peste și se versa acolo și ucenicul parcă s-a trezit să zic, dar ce faceți? Nu vedeți că este plină? Și maestrul îi spune ceva de genul, această ceașcă plină ești tu. Ești prea plin că eu să te învăț ceva. Și întâlnesc foarte mulți această atitudine. Oamenii, copiii lui Dumnezeu, care sunt prea plini ca să mai pui altceva în ei. Ca să învețe altceva, ca să primească altceva. Nu, sunt prea plini. Ei știu. Ei cunosc. Personal îți spun, învăț. Și învăț și vreau să învăț. Și cum văd că cineva cunoaște, pot învăța de la cineva, sunt un student, ca să zic așa, plin de râvnă. Vreau să învăț și continui să învăț. Nu vreau să fiu o ceașcă plină. Pentru că cu această atitudine, când va apărea Mardoheu în viața ta, pentru a-ți da informațiile, instrucțiunile de care ai nevoie ca să înaintezi, nu vei primi nimic de la el pentru că ești prea plin. De fapt, s-ar putea chiar când el te va întâlni, să vadă că ești prea plin, nici să nu înceapă să-ți zică ceva. Ai vrut să citesc un text. 1 Corinteni 8, versetul 2. Dacă crede cineva că știe ceva, încă n-a cunoscut cum trebuie să cunoască. Hai să citești din nou. Dacă crede cineva că știe ceva, încă n-a cunoscut cum trebuie să cunoască. Ceștile, da? O ceașcă, ceștile, da? La plural, dacă nu e așa, corectează pentru mine. Ceștile care sunt prea pline, care cred că cunosc ceva, Biblia îmi zice, de fapt, n-au cunoscut cum trebuie să cunoască. Pentru că atunci când cunoști
cât de mare este ignoranța ta în același timp. Și nu ești o ceașcă plină. De multe ori spun, bine, nu vine la mine, e în Scriptura, fii veacului acesta sunt mai înțelept decât fii luminii în multe privințe. Acum, aș vrea să ți arăt cum oameni din lume, care poate tu îi critici, care poate tu zici, sunt din lume, sunt fără Dumnezeu, sunt nu știu ce. Înțeleg anumite lucruri care încă ție sau unii dintre noi ne este greu să le înțelegem. Oamenii din lume au înțeles perfect că nu ajungi niciodată sus fără un Mardoheu. Și îți voi demonstra asta într-un mod un pic mai neobișnuit, pentru că o să iau un exemplu din lucruri concrete care se întâmplă în jurul nostru. Nu e un exemplu din biserică, să zic așa, dar este un exemplu de viață de zi cu zi, unde, bineînțeles, putem învăța. Pilda asemănătorului nu se întâmplă la templu. Se întâmplă în lucru de zi cu zi cu care erau obișnuiți oameni din vremea Domnului Isus. Exemplul care îl voi da este din lumea cinema, se zice cinema, lumea filmelor. Da? Nu în sensul că fac publicitate pentru filme, dar vreau să iau ca și exemple. Da? Ok. Deci este un exemplu care îl dau. Nu zic, ok, du-te și trebuie neapărat să te uiți la filmul ăsta sau la filmul ăsta. Nu asta este scopul meu. Însă, probabil, cu siguranță știți că actori dintr-un film nu fac nimic spontan. Nimic. Există un script. Există textul. Fiecare replică, fiecare acțiune este scris în ceea ce este un fel de script, un fel de carte unde de la A la Z se scrie tot ce se va întâmpla în film. Da, ei sunt actori. Da? Nu fac nimic spontan, totul este scris înainte. Însă, nu toate script care sunt scrise ajung și să fie produs ca filme. De fapt, sunt mai multe scripte sau script, o să folosesc cuvântul script. Mai multe scripturi care au fost scrise pentru un film, dar niciodată nu a fost produs. Pentru că a produce un film înseamnă cost. Și cel care investește pentru a produce va să fie sigur că acel film va aduce bani. Deci este o lume mai întâi comercială. E vorba de profit aici. Și atunci, în timp, au studiat, au testat, s-au uitat la cifre, care este structura unui film de succes. Și au găsit. Și toate filmele de succes care au adus mulți bani au același structură, indiferent de film. Că este un film de ficțiune, că este un film, nu știu, de groază, că este un film, există o anumită structură care trebuie să fie acolo ca să fie un film de succes. Vorbim de oameni care investesc milioane, zeci de milioane pentru și vorbim milioane de dolari, da? Pentru a produce un film
nu vor să se trezească cu mai puțin. Trebuie să facă profit. Și atunci, ei sunt foarte atenți înainte să producă filmul, să citească povestea, scriptul, oare conține elemente ca să fie de succes. De ce oamenii răspund mai bine la unele poveste decât la alte? Că până la urmă un film este o poveste, dar pusă pe ecran. Deci, de ce oamenii răspund mai bine, le place mai mult anumite cărți, ca să zic așa, decât alte? Anumite povești decât altele. Există o structură. Și de ce îți vorbesc de structura filmelor sau poveștilor de succes? Pentru că în fiecare poveste de succes, fără excepție, îți spun, fără excepție, mereu există un Mardoheu. Pentru că oamenii din lume au citit, au studiat. Mereu există un Mardoheu. Mereu există un personaj, un caracter care vine cu anumite informații, care va ajuta eroul sau eroilor povește să rezolvă dilema lor. Pentru că mereu e vorba de o dilemă. Fie un pericol de care trebuie să fugă, fie o problemă care trebuie rezolvată. Mereu este dilema și mereu caracterul principal, eroul sau eroilor, ajung mereu într-un impas care singur nu pot rezolva. Și apare Mardoheu. Voi da doar două exemple astăzi. Unul, de exemplu, există filme sau povești unde Mardoheu e foarte evident. Iar la altele e mai subtil. Dar mereu există. De exemplu, cred că e un film de acum 20 de ani, nici nu vine să cred. Un film care se numește Matrix, am mai vorbit despre el, pentru că cei care l-au scris au înțeles cum funcționează sistemul lumii. Chiar au înțeles. În fine, de exemplu, în Matrix, Mardoheu, care se numește Morpheus, care ajută caracterul principal să-și înțeleagă condiția, să-l scoată de la minciună, să-i arate adevăr, realitatea lucrurilor. În acel film e foarte... Mardoheu e foarte evident, pentru că este un om, caracterul principal, care are întrebări, care are nelamuriri. Azi e sâmbătă, deci fi sigur că o să ai bonus. Deci, este, cum să spun, și apare acel Morpheus, care este un Mardoheu, dar în filmul respectiv e foarte evident, pentru că nu numai că îl scoate din sclavie, că el era sclav, dar nu știa, îl scoate din sclavie și apoi îl învață, îi transmite anumite cunoștințe și așa mai departe. Și atunci acolo chiar îl învață să se lupte, să înțeleagă lumea în care este. Deci acolo relația, ca să zic așa, ucenic-stăpân e foarte vizibilă. Dar chiar atunci când nu este așa de vizibilă în Matrix, dacă te uiți atent, mereu există un Mardoheu. Mereu există unul care, și nu este caracterul principal, mereu există unul care vine și îl ajută. De fapt, acei oameni care fac foarte mulți bani pentru că au studiat psihologia oamenilor, ei știu că dacă ți arată o poveste unde caracterul principal are toate răspunsurile, nu o să-ți placă. Nu există așa ceva. Un principiu de bază este că caracterul principal nu are toate răspunsurile, ba mai mult are și slăbiciuni. Nu există un caracter principal fără slăbiciuni. Dar un om cum este Superman, un caracter care este Superman, poți să atragi cu mitraliete în el și el doar nu simte nimic, l-ai gâdilat, dar râde, așa.
cum se zice, omul de oțel, da? Foarte puternic și așa. Și totuși, pentru că ei cunoșteau psihologia oamenilor, au zis nu, un om așa puternic, dacă nu are nicio slăbiciune, nu este interesant. Trebuie să-i creăm o slăbiciune și în cazul lui Superman este criptonită. Dacă iei doar cel care ridică și un avion, dar dacă iei doar un pic de criptonită și pui lângă el, l-ai omorât. Se îmbolnăvește, slăbește, devine vulnerabil. Da? Pentru că au înțeles, caracterul principal nu are cum să aibă toate răspunsurile. Și chiar dacă e omul de oțel, nu oțet, scuze, chiar dacă e omul de oțel, trebuie să aibă o slăbiciune. Au studiat psihologia. Și au studiat lumea reală, cum funcționează. Da? Deci ceașca plină e cea care crede că are toate răspunsurile. Și de fapt se îmbată cu apa rece sau cu ceai rece. În fine. Dar există și alte povești sau filme unde Mardoheu nu este așa evident. Nu vezi evident un stăpân care învață un ucenic. Și totuși există, dar e mai subtil. Da? Și eram curios așa când meditam la asta, am zis, ia să uit care sunt filmele care au costat și au adus cei mai mulți bani. Și am văzut un top a listei, așa, și am văzut în top unul care l-am văzut. Acum, nu știu, acum 2 ani sau 1 an, nu mai știu exact când a ieșit, în fine. Și am văzut lista și în top este un film care au investit vreo 3 milioane 60 de dolari pentru filmul respectiv. Deci nu vorbim de 10, 20, 30, nu. 360 de milioane aproape. Doar pentru a produce, dar asta nu sunt bani care au intrat. Și bani care este în top, da? Și bani care au intrat 2,7 miliarde. Vezi? Ca ei să aibă un succes așa, au studiat psihologia. Ei știu ce poveste poate să aibă succes. Ok. Dar nu e important că nu cunoști filmul. O să zic repede unde apare Mardoheu în filmul respectiv. O versiune mai subtilă a Mardoheu. Filmul se numește Endgame. Avengers sau cum zici asta. Ok. Endgame. Unii dintre voi o anumită generație cunoaște. Poate altă nu cunoaște, dar nu este important. Repede zic în câteva cuvinte ce se întâmplă în această poveste. În această poveste este un adversar și, apropo, toate povești, caracterul principal are un adversar. Fie că e o situație, fie că e o persoană, o împrejurare, mereu este un adversar. Și în această poveste este un adversar. Bine, trebuie să spun că este o ficțiune. Dar ficțiunile se bazează, se inspiră mereu asupra unor fapte reale, în fel. În fine, este un caracter principal, un adversar, care consideră, și uite, ți-am zis că ficțiunile se inspiră de anumite lucruri reale, care consideră că sunt prea mulți oameni, nu pe pământ, sunt prea mulți oameni în univers. Sunt prea mult, universul e prea populat. Da? Și atunci ce face acest om? Merge face un fel de treasure hunt, căutare de comori, se duce și caută 5 pietre. Și cu acele 5 pietre puse pe o mănușă, are putere, reușește să reducă pe jumate populația universului. Da? E o ficțiune, dar te gândești că există oameni care vor să se reducă populația. Adică nu ascund, ei spun, suntem prea mult, trebuie să reducem. Da? În fine. Și atunci îți dai seama, pe pământ, populația e redusă în 2,
Intro clip, da? Vorbim intro clip, așa. Pot să fac o mică paranteză. El se duce și caută 5 pietre care îi dau lui o putere. Ca intro, cum se zice, când faci așa, slap fingers, nu știu cum se zice în limba română, dar ca așa, într-o clipă, are putere să reducă populația Universului. Paranteză care vreau să-ți dau, dacă te duci în Apocalipsă, vei citi, îi voi da, cel care va birui, o piatră și pe o piatră un nume care este scris. Și decât îl cunoaște cel care primește piatra, îți garantez că piatra respectiv nu e doar faptul că e un nume secret acolo. Cel care primește piatra respectiv primește și o putere. Paranteză închisă. Mă întorc la Endgame. Și acel om, dintr-o clipă, reduce populația, da? Pământului. Înseamnă că mulți au murit. Acum, eroi sau caracteri principali care sunt împotriva acestui plan diabolic, chiar personajul arată ca chiar ceva diabolic, personajul care a redus populația Universului, ei vor să rezolve problema. Și atunci ei zic, ok, gata, hai să mergem să găsim omul respectiv și cu pietrele care el a folosit să reducă populația, să aducem înapoi cei care au murit. Înviere. Dar asta e altă poveste. Ok. Ei se duc la omul respectiv. O să-ți arăt unde este Mardoheu. Caracter. Ei se duc la omul respectiv și ți-am zis să fie un pic diferit azi. Cred că unii v-am pierdut deja, dar este ok. Reține ce este bun. Adică am pierdut deja atenția voastră. Iar cei din generație care știu despre ce vorbesc, cred că sunteți încă conectați. Deci, vreau să-ți arăt ceva. De asta iau timpul să-ți povestesc asta. Ei ajung, îl prind pe acel om rău, ca să zic așa, cel caracter adversar, și vreau să recupereze acele pietre pentru a inversa ce a făcut. Însă acel om rău, pentru că e rău, a distrus pietrele să se asigure că nimeni nu le va mai folosi pentru a inversa ce a făcut. Și ajungem aici unde eroii sau eroul ajunge în impas. Voiam să salvez tot cei care au murit. Îmi trebuiau acele pietre, dar pietrele sunt distruse. Sunt într-un impas. Ei sunt într-un impas. Și atunci apare un Mardoheu. Unul scapă de undeva, știe ce s-a întâmplat și vine și le spune, știți, ok, pietrele sunt distruse, dar am experimentat ceva. E unul care vine, care a experimentat ceva care ei n-au experimentat. Zice, am experimentat ceva și am ajuns la concluzie că putem călători în timp. Asta e Mardoheu. Cel care vine cu soluție zice, nu totul este pierdut. Putem călători în timp. Și ei montează o mașină de călătorie în timp, ți-am zis, e o ficțiune, de călătorie în timp și se duc în timp, pentru că în trecut pietrele mai există și se duce acolo și rezolvă, ca să zică, problema. Chiar și oameni din lume au înțeles că în filmul vieții tale nu ai toate răspunsurile, e imposibil. Că în filmul vieții tale vei ajunge într-un impas și ai nevoie de un Mardoheu. Chiar dacă e un Mardoheu doar pentru 5 minute, dar îți da informații care îți schimbă viața, care îți scoate din impas. Uneori ceea ce te ține pe loc e ceea ce crezi că e adevărat. Și când vine Mardoheu și zice, nu, aici de fapt nu e așa, de fapt lucrurile stau așa. Ai o reacție efervescență.
În loc să stai și să cântărești. De exemplu, într-o zi cineva mi-a zis, nu-ți zic, pentru că dacă zic, pentru unii o să fie prea mult. Dar mi s-a întâmplat momente unde cineva, un om al lui Dumnezeu, îmi spune un lucru și prima mea reacție a fost, nu e adevărat, nu se poate. Dar am învățat să stau și să ascult argumentațiile. Și am zis, ok, explică, ce vrei să spui prin asta? Și când ia Scriptură și mi-arată și îmi zice și așa, când iau timp și stau și mă gândesc, apoi zic, bine, trec câteva zile. Dar apoi se aprinde becul și zic, da, a avut dreptate. Dacă vrei să ieși din plafonare în care ești, nu poți ieși din plafonare în care ești fără noi informații. Nu se poate. Îți spun de unde vine faptul că stai în același loc. N-ai cum să ieși din plafonarea fără noi informații. Copiii lui Israel au fost 400 și nu știu câți de ani sclavi în Egipt. N-au ieșit de acolo până au primit noi informații printr-un om care se numește Moise. Pavel ajunge într-un loc unde găsește niște ucenici care s-au plafonat la botezul lui Ioan. Au rămas la botezul lui Ioan. Erau plafonați acolo. Și el ajunge și zice, când se uită la ei, își dă seama că sunt plafonați. Pentru că gândește-te, de ce le pune întrebare, ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Pentru că s-a uitat la ei și a zis, ceva vă lipsește. Oare ce poate fi? Hai să pună această întrebare. Voi ați primit? Și ei zic, nici n-am auzit că există un Duh Sfânt. Și apoi Pavel le explică că, ok, dar din ce botez ați fost botezat? Pe din botezul lui Ioan. Da, dar asta era botezul pocăinței, dar el de fapt vorba de cel care trebuia să vină, Hristosul, le arată și le spune, le învață, le dă o informație care ei nu aveau. Și apoi pune mâinile peste ei, ei primesc Duhul Sfânt. Au ieșit din plafonare. Cum? Mai întâi a venit o informație nouă. Nici nu știm, nici n-am auzit că există așa ceva. Pe tocmai, uneori acel lucru care n-ai auzit că există, e tocmai ignoranța acelui lucru care te ține pe loc. Fără Mardoheu, Estera trăiește, dar nu ajunge în partea. Așa că fii atent. Fii un om care observă. Fii un om care ascultă. Că Dumnezeu va face să întâlnești un Mardoheu, o Mardohea, nu știu cum să zic, că nu e vorba doar de bărbat. Un Mardoheu, o Mardohea. Fii foarte atent. Lasă-te, să fii cineva care poate să fie învățat. Fii foarte atent. Termin cu această mărturie. Am mai povestit. M-am mutat într-un loc unde eram singur. Și mă simteam singur. În sensul că nu mergeam la biserică. Biserica era la 5 ore. Cu tren. Biserica mea. Și familie. Deci mergeam la muncă și reveneam și stăteam tot timpul singur. Într-o zi m-a sunat soția pastorului din biserica unde eram și mi-a zis, ce faci? Zic, nu prea bine, dar de ce? Și am explicat și ea a fost Mardohea pentru mine în situația respectivă. Pentru că mi-a zis așa, e foarte simplu, pune-te în genunchi și spune lui Dumnezeu să-ți trimite oameni cu care să ai părtășie. Și care a fost reacția mea? Cească plină. Bine, nu i-am zis asta la telefon, dar a fost în inima. Zic, să mă rog lui Dumnezeu să-mi trimite oameni. Nu sunt alte lucruri mai spirituale. În fine, asta a fost reacția mea. După ce am închis conversația cu ea, un gând mi-a zis, dar de ce nu faci?
Și am zis, ok. Efectiv, m-am pus în genunchi pentru că instrucțiunile trebuie respectate la literă. Naman, de 7 ori, nu de 5 ori. Ok. M-am pus în genunchi, am zis, Doamne, exact cum a zis ea, exact așa am făcut. După ceva timp, Dumnezeu mi-a trimis 2 îngeri, așa îi numesc. Sunt și ei pe grupul ăsta și cu ajutorul lui Dumnezeu, chiar azi vor trece prin Brașov și eu să mă întâlnesc cu acei 2 îngeri. Deși ceea ce îți povestesc se întâmplă când eram în Franța, acum, nu știu, 15 ani, nu știu, mulți ani, în urmă. Ea, cu informația care mi-a dat, vezi, eu mă plângeam, o să închei imediat, da, vreau să te ajut. Eu mă plângeam și ziceam, sunt singur, biserica e departe, tralala, tralala. Și ceva ce nu știam, ea știa. Și mi-a zis, pune-te în genunchi și cere lui Dumnezeu să-ți trimită oameni. Și de obicei, la informații noi rezistăm. Și sincer cu tine am rezistat. Dar apoi vine o voce blândă. Dar de ce nu faci? Că până la urmă nu e împotriva Bibliei ce ți-a spus. Nu e împotriva cuvântului Dumnezeu. Da, e împotriva ignoranței tale, dar nu e împotriva cuvântului Dumnezeu. M-am pus în genunchi, m-am rugat și Dumnezeu mi-a trimis 2 îngeri. Că e un cuplu care îi cunosc și până astăzi. Îți dai seama? Ce binecuvântare! Pentru că am acceptat că cineva să fie o Mardohea pentru mine. Ok, o să închei astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze. Que Dieu te bénisse. Seigneur, merci.